pentru cei care nu știu, echipamentul legionarilor romani cântărește în jur de 25-30 de kilograme. Dacii, cu abilitatea lor, sunt ușor. Echipamentul este, le permite să fie foarte agili în luptă. Sunt iuți, precum săgețile. Dacia! Liberă! Confruntarea va fi crâncenă. Sună retragerea? Așa se luptau, să știți. Sunt nemulțumiți romanii. Pare că le va fi greu romanilor cu dacii. Sunt furioși și nu-i vor lăsa să câștige. Utidava trebuie apărată cu orice preț. Dacă credeți că merită, putem să-i și aplaudăm, să știți. Pentru efortul de bun, schimbă tactica legionarii romani. Se pare că nu reușesc legionarii să câștige. Ceva s-a întâmplat. Utidava pare de necucerit. Dacii curajoși din calea afară reușesc să țină... Unu finem! Să țină piept. Milita s-a cuneu! Cuneu la strategie, prezentare de strategie de... Perghite! Se pare
pare că legionarii n-au nicio șansă de a câștiga astăzi. Se retrag. Iar Lupidava este liberă. Legionarii se vor retrage. Legionarii se vor retrage pentru că, într-adevăr, au fost foarte buni. Iar Utidava a rămas liberă. Noi doi? Da, doi. Probabil și legionarii se prezintă.
înainte respectul lor, să vă salute, pentru că ați fost și sunteți un public minunat. Bravo! În aplauzele dumneavoastră, vedeți mici intențiile din așa s-a... Acum este momentul acela pe care l-ați așteptat cu toții pentru a face fotografii, da? Ei de asta vă așteaptă. Așa că...